Status update. Am reușit să montez majoritatea pieselor mari pe bicicletă. De acum urmează detalii, urmează cabluri, urmează frâne, lanțuri, reglat schimbător, aripi pe care va trebui să le cumpăr, pentru că alea veche sunt într-o stare deplorabilă. Aici problema e cu lanțurile. Am cumpărat niște lanțuri la ofertă și sunt prea scurte. Iar după cum arată cadrul, bănuiesc că va trebui să cumpăr cam 4 lanțuri, din care să fac 3. Și asta înseamnă că nu o să fie gata azi. Deocamdată n-arată rău deloc.